Salutări și bine vă regăsit la un nou videoclip pe acest canal. O să-i fac promovare lui Emis Vlogs, are 10 abonați. Eu v-aș ruga să-i dați like, subscribe și un share pe Facebook. Da. Cam atâta cu promovarea asta. Și vreau să-i mulțumesc încă o dată lui Emis Vlogs că mi-a făcut o promovare și el, și acum mai fac și eu, că de ce nu? Ok. Cam atât a fost cu promovarea asta și am uitat încă ceva. Și la Narcis Gameplay să vă abonați. Are 59 de abonați. Face treabă foarte bună. Și cam atât cu promovarea asta. Pa, pa!